Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit! Astăzi vom lucra împreună o floare de hibiscus. Eu știu din copilărie, toți aveam acei trandafiri japonezi în casă și știu că așa floare făcea acel trandafir pe care eu îl aveam în sufragerie la loc de cinste. Acum că doriți să-l numiți hibiscus, că îl doriți să-l numiți trandafir japonez, eu zic că este o floare deosebită și chiar îmi doresc să o lucrăm și pe aceasta împreună. După cum vedeți, este formată din 5 petale, aceste stamine lungi pe care vă voi arăta cum le-am realizat. Aici, partea verde, avem două căpăcele, după cum vedeți, unul mai mare și unul mai micuț. La fel vă voi explica pas cu pas cum le-am făcut. Am folosit pentru acest proiect, bineînțeles, sârmuliță, nelipsita sârmă. Eu am o rolă. Această rolă cumpărată de la Apicola de 0,4. Am chiar suficient din ea, să știți, dar găsiți sârmă și la doamnele care vând fire. Am folosit două culori la nuanța de galben. Este bumbacul Flavia, să știți. Haideți să scot eu de aici eticheta, da, cred că îl știe toată lumea. Bumbacul nostru Flavia este, după cum vedeți, am o nuanță mai deschisă și una mai închisă. Aceasta mai închisă eu am folosit-o la stamine. Pe aceasta deschisă am folosit-o la petale. Ca și croșetă am folosit o croșetă numărul 4, scrie pe ea, cred că este o croșetă de 1, este destul de subțire, chiar 0,9, dar mă repet, așa văd că scrie pe ea numărul 4. Sinceră să fiu, n-aș putea să vă zic, fiindcă nu se observă aici exact cât este 0,9 sau 1, ca să vă dați seama. Oricum, ideal este să folosim o croșetă mai micuță ca să avem noi așa frunzele bătute, să fie frumoase, să aibă ținută. Pentru a colora un pic aici, eu am folosit acuarele de acril. Am un tubuleț cu roșu și în mijloc am dat tot cu pensula cu roșu. Dacă nu, mai sunt culorile cerate, la fel, care vă folosesc, dar vă voi explica pe parcursul tutorialului, da? Exact pașii necesari. Și cum îmi place mie să spun, să avem spor și voie bună! Pentru a putea realiza floarea, avem nevoie de 5 petale. Eu am lucrat aici 4 dintre ele. Vom lucra acum una împreună. Haideți să vedeți că nu este greu. Vom lua nuanța de galben mai deschisă. Pe aceasta închisă, după cum v-am spus, am folosit-o la stamine. Și haideți să ridicăm 15 ochiuri de lanț. Croșeta folosită este un număr destul de mic, pe ea scrie 4, dar este o croșetă, se apropie de numărul 1, cu siguranță, cred că este 1, chiar 0,85. Lucrez cu un număr mai micuț, fiindcă doresc să aibă ținută petala mea, da? După cum vedeți, arată foarte, foarte bine. Și haideți să ridicăm, după cum am zis, 15 ochiuri de lanț. O primă buclă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. În ochiul 15 eu doresc să introduc un fir. Nu voi folosi un marker, fiindcă este mult prea gros. Da? Și voi introduce un fir de ață de altă culoare. Ridic bucla mai mult și introduc aici acest semn. O să vedeți că ne ajută foarte mult. În primele două ochiuri vom face
Bineînțeles că începem din ochiul 2 și vom lucra 2 piciorușe scurte, da? Haideți să introducem 1, 2. Dăm după croșetă și în următoarele două vom lucra câte un picioruș dublu redus, adică introducem prin ochiul nostru, avem 3 fire pe croșetă și scoatem prin toate 3. 1, 2. În următoarele 8 ochiuri vom face câte un picioruș dublu. Dăm după croșetă, introducem, avem 3 fire, scoatem o dată și încă o dată și astfel lucrăm. După ce am realizat aceste 8 ochiuri, 8 piciorușe duble, mă scuzați, voi face în următorul ochi 2 piciorușe duble în același ochi. 1, 2, da? Și în ultimul ochi vom lucra 5 piciorușe duble. Și haideți să numărăm. 1, 2, în același ochi, 3, 4, 5 și astfel pot să întorc, să lucrez, da? Pot să întornându-și și să lucrez pe partea cealaltă. Unde avem cele 2 piciorușe duble în același ochi, la fel vom lucra și aici, 2 piciorușe duble în același ochi. Prindem și firul în lucru, bineînțeles. În continuare vom lucra cele 8 piciorușe duble. În fiecare ochi câte un picioruș dublu. 1, 2, 8. În următoarele două ochiuri vom lucra câte un picioruș dublu redus. Am dat după croșetă, introduc, scot fir, am 3 fire și scot prin toate 3. La fel și în următorul. Acum cred că pot să tai acest fir. Eu zic că este suficient. Așa. Și în ultimele două ochiuri, bineînțeles că vom lucra câte un picioruș scurt. Unu. Doi. În semnul nostru, în ochișorul nostru aici, vom lucra un picioruș scurt. Haideți să ne ducem să agățăm firul. Avem un picioruș scurt, un ochi de lanț, în ochiul meu de lanț, deci trag un pic bucla și din nou voi introduce firul meu, care este semnul meu aici. Bineînțeles că s-a agățat. Da, dar nu lăsăm, că nu este voi. Trebuie să fie cum dorim noi. Da? Bun. Și încă un picioruș scurt în același ochi. Da? Deci mi s-a desfăcut mie. Deci piciorușul scurt, ochiul de lanț. Da? Și în același ochi încă un picioruș scurt. Să știți că se lungește un pic codița, da? Făcând acest, vedeți, ia acest aspect aici, ușor alungit. Haideți să lucrăm rândul 2. Introducem deasupra primului picioruș, da? Și începem și lucrăm în primele 4 ochiuri câte un picioruș scurt. 1, 2, 3, 4. În următoarele 3 vom lucra câte un picioruș dublu redus. Vom scoate fir și vom scoate prin toate 3. 1, 2, 3. În următoarele 4 ochiuri vom lucra câte un picioruș dublu. Haideți să lucrăm. 1, 2, 3, 4. În următoarele 3 ochiuri vom lucra câte 2 piciorușe duble, deci vom avea 3 sporiri.
1, 2. Avem o primă sporire. 1, 2, a doua sporire. 1, 2, a treia sporire. Apoi vom lucra în următorul ochi 3 piciorușe duble. Haideți să numărăm. 1, în același ochi, da? 2, 3. În următoarele 3 ochiuri, din nou vom avea 3 sporiri. 1, 2. Următorul. 1, 2, a doua sporire și în următorul a treia sporire. Și acum vom lucra exact cum am făcut și pe partea asta. Adică în următorul ochi vom lucra 3 piciorușe duble în același ochi, da? 1, 2, 3. În următoarele 3 ochiuri din nou vom face câte o sporire. 1, 2. Avem o sporire. Haideți să mai facem una. 1, 2 și încă una. 1, 2. Acum, în următoarele 4 ochiuri, câte un picioruș dublu. 1, 2, 3, 4, da? În următoarele 3 ochiuri, câte un picioruș dublu redus, adică scoatem prin toate 3, 1, 2, 3 și în următoarele 5 câte un picioruș scurt. Haideți să numărăm 5 de această dată, da? 1, 2, 3, 4, 5, fiindcă avem piciorușul scurt aici lucrat în semnul nostru, după cum bine știți. Da? Acum, ce facem? Vom introduce în semnul nostru aici un croșeta, da? Și vom face un picioruș scurt, da? Un ochi de lanț. Deci voi introduce prin ochiul de lanț sârmulița, da? Și voi mai face în același ochi încă un picioruș scurt. Vom lăsa sârmă suficientă, da? Haideți, bineînțeles, să mai facem încă un picioruș scurt în semnul nostru, aici. Bun. Bineînțeles că vom prinde sârma în lucru și vom lucra în primele 7 ochiuri câte un picioruș scurt. Am introdus, da, pe sub cele 2 fire deasupra primului picioruș și începem și lucrăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 piciorușe dublu reduse, deci în următoarele 3 ochiuri câte un picioruș dublu redus, scoatem prin toate 3, 1, 2, 3, în următoarele 3 ochiuri câte un picioruș dublu, 1, 2, 3, în următorul ochi două piciorușe duble, vom face o sporire. 1, 2.
în următorul ochi voi face un singur picioruș scurt. Și astfel avem un grup. Un grup, haideți să-l numim așa grup, format din două piciorușe duble într-un ochi și un singur picioruș dublu într-un ochi. Da? Acest grup pe care eu tocmai l-am format trebuie să-l lucrez de 11 ori, adică voi avea 11 sporiri în total și 11 astfel de grupuri, adică o sporire, un picioruș dublu, o sporire, un picioruș dublu și tot așa. Bineînțeles că vom ajunge undeva în partea asta la altă. Da? Haideți să numărăm împreună. Deci aici am primul grup. Da? Haideți să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, da? Deci am finalizat grupurile mele cu un picioruș dublu. Haideți să încheiem și acest rând. Eu acum pot să tai deja această sărmuliță ca să nu mai depind de rolă. Așa, foarte simplu. Haideți să-l facem și pe al doilea. Nu, primul, mă scuzați. Acum al doilea și al treilea picioruș dublu. În următoarele 3 vom lucra câte un picioruș dublu redus. 1, 2, 3. Acum vom face 8 piciorușe scurte până la semnul nostru, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da? Bun, acum ultimul rând îl vom lucra, dar fără a avea sârmă, da? Doar pe rândul acesta avem sârmă, pe rândul 3. Acum vom face 2 ochiuri de lanț și vom întoarce și vom lucra ultimul rând. Haideți să ridicăm 2 ochiuri de lanț. 1, 2 ochiuri de lanț. Ne ducem deasupra primului picioruș. Da? Aici este semnul nostru unde am introdus sârma. Mă duc deasupra primului picioruș. Da? Hai mă, nu vrei să intri? Și voi face un picioruș scurt. Haideți să lucrăm în continuare 12 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. În următoarele 3 câte un picioruș dublu redus, în următoarele 3 ochiuri, 1, adică scoatem prin toate 3 firele, da? 2, 3, așa. Acum vom face un picioruș dublu în următorul ochi și ca să facem un pic ondulat pe margine, pe tala noastră, da? Fiindcă observați că este un pic ondulat, vom face niște sporiri acum și vom face
din nou un grup, numai că de această dată vom avea două sporiri, adică în următoarele două ochi vom face câte două piciorușe duble, 1, 2. Am făcut o sporire. În următorul ochi încă una, 1, 2. Deci am două sporiri. Și ca să formez grupul meu, voi mai face în următorul un picioruș dublu, da? Și iată că am un grup, două sporiri și un picioruș dublu în următorul ochi. Vom avea de această dată 10 astfel de grupuri. Haideți să vedem dacă avem 10 grupuri, da? Aici am primul grup, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci am finalizat tot cu un singur picioruș dublu. Haideți să încheiem rândul. 3 piciorușe dublu reduse. În continuare, da? 1, 2, 3 și trebuie să finalizăm cu 12 piciorușe scurte. Haideți să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Da? Bun. Introducem pe dedesubt firul, introducem deasupra primului picioruș, tragem un ochi alunecat, da? Și tragem bucla mai mare și tăiem. Și gata, dragii mei, o petală. Facem 5 astfel de petale, da? Vă voi arăta imediat cum voi face și o stamină. Partea verde, foarte, foarte ușor, de altfel și aceea de realizat. Și montăm floarea, da? Am introdus prin bucla mea sârmele, da? Și uitați ce frumos, da? Puteți să ondulați sârma și dumneavoastră dacă doriți. Puteți să dați cu un pic de fixativ și să dați formă petalei și mai frumoasă. Da? Bun. Vom tăia sârmuliță. Haideți că am îmbrăcat cu un pic de fir aici și gata. Acum vom face 15 stamine mai scurtuțe și 5 cu lăsăm codița mai lungă. Uitați, eu am făcut aici. Deci am așa 1, 2, 3, 4, 5, da? Am codița un pic mai lunguță și am rulat aici un pic mai mult fir, da? Vă voi explica imediat. Și cu codița mai scurtuță, uitați, am 15 bucăți. Le-am pe toate acolo. Dar haideți să vedeți cum le faceți. Foarte simplu. Eu am realizat din firul acesta galben o idee mai închis. Da? Eu acum voi face o stamină scurtă. Dar dumneavoastră, da,
vă lăsați pentru stamina, fiindcă acestea vor veni în vârf de tot, un pic mai mult fir pe care să-l dați în două, bineînțeles. În mijlocul sârmuliței noastre, da, în partea din mijloc, ținem degețelele, luăm firul, da, prindem firul în partea din mijloc și rulăm. Pentru staminele cu codiță scurtă, aici în capăt, da, rulăm de 6-7 ori. Da? Haideți să începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, da? La stamina mare rulați de 10 ori. Mai dați încă de 3 ori. Bineînțeles că în mijlocul acestor fire răsucite aici după sârmă, eu voi îndoi. Uitați astfel. Și strâng ca să pot da sârmulița în două și să creez această stamină micuță. Dacă la cealaltă dați de 10 ori, veți avea o stamină un pic mai mare. Acum începem și rulăm cu firul nostru ca să îmbrăcăm, da? Fir lângă fir. Foarte simplu, foarte simplu. Multe dintre dumneavoastră am văzut că întreabă pe grupuri cum se realizează staminele. Uitați, astfel se realizează, sunt foarte ușor de realizat. Sârmă vă trebuie, asta e toată treaba la stamine și un pic de fir și gata. Eu acum aici voi face un noduleț, voi răsuci ața, uitați, astfel, da? Și voi introduce stamina mea prin acest noduleț ca să pot prinde la bază. Uitați, în felul acesta. Și gata, stamina noastră. Voi tăia firul. Și ca să fiu sigură că va sta firul, îl voi introduce prin aceste două sârme. Da? Uitați și răsucesc un pic sârmulițele. Bun. Eu acum voi îndoi această parte unde eu am rulat, uitați, astfel. Da? Foarte simplu. Aceasta este stamina mică și stamina din vârf va fi un pic mai mare, fiindcă am rulat de 10 ori, mă repet, și la fel îmbrăcați firul în partea din jos. Aranjăm, dragii mei, într-un buchețel staminele mari, da? Unde v-am spus să rulați de 10 ori la mijlocul sârmuliței și apoi să îndoiți, după care îndoim, după ce îmbrăcăm frumos, da? Astfel. Le-am așezat într-un buchețel, eu acum voi rula cu un fir de ață galben ca să le prind. Voi așeza firul pe lângă sărmulițele mele și voi începe și voi rula. Uitați, astfel. Da? Bun. Deci, noi le vom poziționa uitați, astfel. Super, super arată, da? Și vom continua cu staminele mici mai jos, da? Și voi începe și voi rula. Am rulat de 2 ori ca să prind stamina. De jur împrejur voi poziționa un rând de 5 stamine, da? Bineînțeles că voi rula cu fir de ață ca să le strâng, da? Și haideți să facem un rând de 5 stamine. Uitați, astfel. În 4. Cinci. Da? Bun. Acum, ca să îmbrăcăm frumos, vom renunța la firul acesta
galben subțire și vom folosi firul galben, da, pe care l-am folosit când am făcut staminele, da? La fel așez pe lângă și rulez, da, să vină frumos. Și mă voi duce cu cele 15 stamine, da? Bineînțeles că le voi așeza și pe acestea. Le voi îndepărta un pic de tolpină, da? Uitați, astfel, da? Super, super, super. Mai îmbrac un pic, da? Și voi merge cu următorul rând de stamine. Voi așeza de jur împrejur, uitați astfel, da? Și voi rula încercăm să prindem măcar o dată cu fir ca să stea poziționate unde dorim noi, da? Bun. 4. Și haideți să o poziționăm și pe a 5-a. Da? Și la fel vom face și cu următorul rând. Da? Bineînțeles că vom îmbrăca frumos. Le aranjăm, da? Ca să vină frumos. Ia uitați. Minunate. Minunate. Da? Astfel putem realiza să fie întocmai cu cele de la floarea naturală. Da? Bun, bun, bun. Haideți să așezăm și cel de-al treilea rând. Tot așa, un pic mai jos. Înainte de a monta stamina, uitați, care arată astfel, pe staminele mari de aici din vârf, voi da cu un pic de roșu, am aici un pic de vopsea de acuarelă acril, da? Voi desface, voi lua un pic de culoare și voi picta un pic. Dacă aveți culori cerate, puteți să faceți acest lucru și cu culorile cerate, încălziți deasupra unei lumânări, un pic, practic o țineți un pic deasupra lumânării, lumânarea degajă acea căldură, da, și puteți apoi colora cu acele culori cerate pe florile croșetate. Uitați. Deci doar un pic am dat pe partea superioară a staminelor, să imităm, repet, cât mai bine floarea naturală. Foarte simplu, da? Și aceasta este stamina. Bun. La fiecare petală, să știți că eu voi pulveriza un pic de fixativ și îi voi da forma dorită. Dar foarte puțin, să știți, nu mult. Eu folosesc fixativul Intensa. M-au mai întrebat doamnele. O foi un pic. Da? Ele vor prinde și cu ajutorul sârmei o formă foarte frumoasă, fiindcă le vom ondula un pic când le vom monta. La fel cu firul de ață vom face. Da? Atât. Și
și vom, da, ondula după bunul plac. Uitați. Și dacă le lăsăm astfel se vor usca. Și haideți să montăm, dragii mei, staminele sunt gata, petalele sunt gata. Da? Și vom așeza, da, stamina destul de sus ca să vină în afara florii. Uitați, astfel, da? Da? Uitați cum vine, ca să vă dați seama, da? Deci staminele mari să rămână în afara petalei, după cum se observă. Și începem și rulăm cu fir, la fel ca și la stamine, da? Haideți să rulăm. Haideți să mai așezăm încă o petală, da? Un pic una peste alta, după cum se vede, da? Aici vom face o parte verde împreună, dar n-am mai avut răbdare și am vrut să o montez împreună cu dumneavoastră, bineînțeles. Haideți că o vom modela mai apoi. Eu întâi vreau să o prind aici. Uitați, astfel. Ce frumoasă este! Super, super, super! Aici vom face un căpăcel verde și vom acoperi aceste fire, da? Minunată, minunată! Haideți să rulăm, dar până atunci putem să facem așa ca să putem rula noi toate sârmele acestea și le vom ascunde în căpăcelul verde, da? Bineînțeles, dacă dorim să așezăm pe o codiță să-i facem o codiță mai lungă, automat că vom atașa, fiindcă noi avem aceste sârmulițe subțiri pe care le folosim la petale, ca să facem o codiță mai lungă și să așezăm la ghiveci, da? După ce facem câte flori dorim, câte frunze dorim, așezăm o sârmă mai groasă și rulăm bine, bine firul, da? După ce noi montăm floarea, ca să-i facem o codiță lungă și să putem face gen crenguță. Să așezăm, facem 3 crenguțe și le așezăm frumos la ghiveci. Eu voi rula bine aici, da? Dar, mă repet, nu mai aveam răbdare. Le ondulăm frumos și uitați cât de minunat este trandafirul nostru japonez. Dacă dorim să pictăm aici la mijloc cu roșu, o putem face. Deschidem floarea, uitați, astfel, da? Și la fel cu pensula și cu culorile mele de acril, acuarelele mele de acril, da? Aici în mijloc putem picta cu un pic de roșu floarea noastră, da? Eu zic că dă mult, mult mai bine. Haideți să dăm pe fiecare petală, să vedeți ce aspect frumos capătă. Doar aici un pic jos. Putem inventa multe, multe, să știți. Super, super, super. Da. Gata, dragii mei. Uitați-mi să vă specific și acest lucru
Și acum o putem modela la loc. Uitați, deja s-au schimbat datele problemei, nu? Super, da, minunat. Noastre pe cercul magic vom face 8 piciorușe scurte. O primă buclă și haideți să lucrăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vom uni, da, cu un picioruș alunecat deasupra primului picioruș. Și am obținut un mic cerculeț. Un ochi de lanț, un picioruș scurt chiar în primul ochi de unde noi am încheiat rândul 1, în următorul 2, 1, 2. În următorul un singur picioruș scurt, în următorul 2, 1, 2. Avem deja 2 sporiri. În următorul un singur picioruș scurt, în următorul 2. Avem deja 3 sporiri, în următorul un singur picioruș, în următorul 2, 1, 2. Bineînțeles că unim deasupra primului picioruș, da? La rândul 3 vom face un rând format din 12 piciorușe scurte. Un ochi de lanț, 1, și în fiecare ochi câte un picioruș scurt. 2, 12, unim deasupra primului picioruș, un ochi de lanț. În primele două vom face câte un picioruș scurt, 1, 2, în următorul vom face o sporire, 1, 2, un picioruș scurt, un picioruș scurt, o sporire, avem deja a doua sporire. Următorul rând va fi format din 16 piciorușe scurte. Un ochi de lanț și haideți să facem în fiecare ochi câte un picioruș scurt. Haideți să lucrăm următorul rând. Un ochi de lanț și vom spori de această dată din 3 în 3. Vom face în primele 3 ochiuri câte un picioruș scurt. 1, 2, 3. În următorul vom face 2 piciorușe scurte. 1, 2. În următoarele 3 câte un picioruș scurt. 1, 2, 3. În următorul 2. O sporire scurte. Vom încheia cu un picioruș alunecat. Vom ridica de această dată 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. În ochiul 2 vom face un picioruș alunecat. Vom trage firul direct prin buclă. Da? În următorul un picioruș scurt. În următorul un picioruș dublu redus. Dăm după croșetă și scoatem prin toate 3. În următorul un picioruș dublu, adică scoatem de 2 ori, o dată și încă o dată. Și în ultimul ochi un picioruș triplu, am dat de 2 ori după croșetă, introduc în ochi, scot fir, am 4 fire și scot prin 2 și iar prin 2. Vom număra acum, deci aici în primul ochi am unit, da? Și acum voi număra 1, 2 și în ochiul 3 voi face un picioruș alunecat. Ridic din nou 6 ochiuri de lanț, 3, 4, 5, 6 și repet, în ochiul 2 un picioruș alunecat, în următorul ochi un picioruș scurt, în următorul un picioruș dublu redus,
scot și voi scoate prin toate 3 firele un picioruș dublu în următorul, dăm de 2 ori după croșetă și în ultimul ochi un picioruș triplu. 1, 2, 3. Haideți să numărăm. 1, 2 și în ochiul 3 vom face un picioruș alunecat. Și haideți să lucrăm astfel tot rândul. Am obținut 6 petale după cum vedeți. Haideți să încheiem. 1, 2, 3, dar nu voi încheia în ochiul 3, ci exact aici în ochiul de unde am plecat cu un picioruș alunecat. Da? Încă un ochi de lanț, tragem firul și îl vom ascunde. Și trandafirul nostru mai are încă o părticică verde cu niște frunzulițe. Da? Acest căpăcel va veni la baza petalelor, foarte frumos, dar aici la baza căpăcelului mai avem, da, niște petale pe care le vom face pe cercul magic, da, vom ridica o buclă și vom face 7 piciorușe scurte în interiorul cercului magic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, strângem, da, unim, nu foarte, foarte tare, fiindcă vom avea nevoie prin aceste orificii să introducem codița, da, de la floare. Vom lăsa firul, nu-l vom tăia chiar de tot, ca să putem, da, uitați astfel, introducând croșeta, mai mărim noi acest orificiu pe unde va veni codița introdusă și vom face în felul următor, câteva petale. Ridicăm 7 ochiuri de lanț, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne întoarcem pe ele în ochiul 2, un picioruș alunecat. În următorul ochi, 5, în următoarele 5 ochiuri, câte un picioruș scurt. 1, 2, 3, 4, 5. Foarte simplu. Mă duc în următorul ochi cu un picioruș alunecat, ridic din nou 7 ochiuri de lanț și repet 2, 3, 4, 5, 6, 7. În ochiul 2, un picioruș alunecat și în următoarele 5 câte un picioruș scurt. 1, 2, 3, 4, 5. Ne ducem în următorul ochi și tot așa. Ca să pot introduce partea verde pe codița florii noastre, eu am îmbrăcat toate sărmulițele cu un pic de hârtie specială pentru flori. Am introdus prima parte verde, partea mare pe care am lucrat-o, după care partea micuță, da, pe care tocmai am încheiat-o cu un picioruș alunecat în ochiul de unde am plecat. Da? Și acum vom puncta cu un pic de silicon la baza florii, da? Și vom îmbrăca cu verde aici ca să fie frumos. Haideți să... Da. Și acum, haideți să urcăm partea de jos, partea verde. Vedeți, din acest motiv trebuie să lăsăm noi firul
da? Și apoi să-l tăiem ca să vină frumos. Având acele sărmulițe rămase de la petalele de flor, vă dați seama că ne-ar încurca dacă nu am rulat un pic de fir sau cum am făcut eu cu această hârtie. Și bineînțeles că vom modela floarea. Uitați cât de frumoasă a ieșit. Foarte, foarte frumoasă. Super, super. Avem nevoie la o floare de frunză, nu-i așa? Dar pe aceea o vom lucra împreună în partea a doua a acestui tutorial. Până atunci vă doresc spor la lucru, realizați florile albe, galbene, roșii, câte doriți dumneavoastră, vom face și frunza împreună și mai apoi veți monta după bunul plac la ghiveci, în vază, cum veți dori dumneavoastră. Vă doresc spor și ne revedem să lucrăm și frunzea în partea a doua.